Dintotdeauna, arta s-a hrănit din umanitate, fantezie, iubire și lumină. Întotdeauna vom găsi în artă perfecțiunea ideilor și sentimentelor artistului, într-o armonie profundă cu fondul nostru sufletesc. Avem nevoie de artă acum mai mult decât oricând, ca o privire dincolo de noi înșine, ca un dialog peste vremuri între operă, maestru și iubitorii de frumos. Să fim împreună, solidari cu evenimentul de cultură, sâmbătă 9 mai ora 11, într-o zi cu profundă rezonanță istorică, națională și europeană, în licitația online sugestiv intitulată Dialog, în care vom regăsi unele dintre cele mai frumoase opere din arta modernă și contemporană românească.